Bună ziua! Sunt senatorul Titu Scorlățean și am onoarea să reprezint în Parlamentul României județul Dâmbovița. Sunt președintele Comisiei de Politică Externă și aș vrea în cele ce urmează să vă prezint un bilanț al celor 4 ani de activitate în actualul mandat. Sunt diferite categorii de proiecte. În primul rând, ca parlamentar, legiferezi, adopți legi și aici trebuie să vă spun pe un bilanț pe care îl fac la finalul celor 4 ani din actualul mandat. Am inițiat sau co-inițiat împreună cu alți colegi 55 de proiecte legislative în domenii diverse, importante, social, în plan intern sau extern. De exemplu, au fost proiecte pe care împreună cu colegi PSD le-am promovat în domeniul combaterii traficului ilicit de droguri. Au fost proiecte de lege care au privit ameliorarea, îmbunătățirea drepturilor pacienților, modul în care trebuie gestionate jocurile de noroc, faimoasele păcănele și scoaterea în afara orașelor. În mod special, aș spune, ca român și ca om care s-a format în Ministerul de Externe, am această sensibilitate. Am promovat, e adevărat, în mandatul anterior, doar că bătălia a fost aspră și am finalizat-o în actualul mandat în noiembrie 2020, deci după ce am început mandatul în curs. O lege care, pe scurt, proclamă ziua de 4 iunie ca zi a Tratatului de Pace de la Trianon în România. De ce era important? Era important să marcăm această simbolistică fundamentală pentru națiunea română. Tratatul de Pace de la Trianon din 4 iunie 1920, 16 puteri aliate învingătoare în primul război mondial, între care și România, cu noua entitate statală numită Ungaria. Prin acest tratat de pace, după primul război mondial, a fost recunoscută frontiera dintre România cu Transilvania revenită la țara mamă și respectiv Ungaria. Altfel spus, actul istoric de la 1 decembrie 1918, prin care românii au decis la Alba Iulia să se unească românii din Transilvania cu patria mamă, a avut nevoie de recunoaștere internațională.